Vă regăsiți la al doilea videoclip al meu după revenire. După ce am fost... după ce am ieșit pe YouTube o perioadă destul de îndelungată. După cum puteți vedea aici, avem Mobile Legends Bang Bang. Mai am un episod sau două pe canal și vreau să mă joc. Start. Și rapid ne găsește match. Dăm puțin mai încet. Eu între timp am mai jucat. Este jumate română, jumate în engleză. Ala, bal, nu pe zi lung. Eu o să am o problemă, n-am încărcat alea. Resource spec-urile, nu o să-i văd pe toți. Of. Bun. Hai să vedem. Ce mai știu să fac după o perioadă de Mobile Legends care a fost absent destul de mult. Bun, nu o pe Rafaela și pe Karina. Văd că singur care are kit special. Cred că kit se numea. Sper. Da, bine. Dar mă enervează că e și în română și în engleză. Bine. Lăsați pe mine să vorbesc. Mă enervează că e și în română și în engleză. Mai bine să mă în engleză, că... Este enervant. Avem pe zi lung aici. Hai mă, iau pe sus. Așa. Fără Blood, asta e primul asasin, nu-i problemă. Bine, această chestie în în altă limbă. Primul turn, joc să fie ăsta. De pe bot? Ne. Dăm tare în el, nu lăsăm. Tigrael ala. Da, mă. Ce mai sunt? Tigrael bun, bă, tu cu ce te pe mă? Să nu știe că eu am fost main de Tigrael. Nu știu dacă așa se pronunță numele, dar așa-i zic. E prea puternic Zilong. Ăsta, Tigrael, e și tank și cu mult damage. Ce faceți, mă? 2v1. Ce ați rezolvat? Nimica. Nimica, mă. Come here. 3-0. Nu aveți șansă. M-aș ultimata. Nu, tu fugi. Ce scor are ea? Are 1-1. Cum v-am zis, primul turn o să fie asta. Și o să vină o grămadă de episoade cu League of Legends când se așează pe telefon. De-abia aștept. Bun, am scut, am rezistența încărcată. Doi HP, ați văzut? 2 HP. Nu am prea mai am mană, dar mă descurc și căut atacuri. Nu e problemă, dar mai puțin mai greu. Uitați. El îmi dă damage, eu omor un minion, iau viață. Mă duc după el. Na. Știam deja. Hehe. Mie nu-mi place deloc jungla. Să știți aici. Pe ce mult să mă duc top.
Bă, pleac, bă. Vreau să tanchez eu, dar... Să mă duc baza. Totuși, nu prea mă descurc în turn. Da, merge. Nu că acum am cumpărat mai amană. Da. Așa 30 secunde să mă duc pe mine să-i ajut. Nu-i nevoie. Să mă duc pe bot, hai că mă duc oțel pe bot. Hai că mi se încarcă și ultimata până când ajung acolo. Perfect. Doar de 4 minute este meciul ăsta. Ce puțin. Sper că te cum mai mult. Am plecat de pe top și acum pică. Ce l-au scăpat. Hai, mă duc pe top, că-s doi. Să mă urță stasa? Ne. Papa. Hopa. Ce-ați făcut?